Membrii Partidului Mișcarea Populară dau vina în exclusivitate pe USL pentru toate lucrurile care merg prost în acest moment în România. Promisiunile false făcute de Victor Ponta și de membrii cabinetului său în momentul în care au ajuns la putere sunt principalul motiv pentru care această țară este în declin, acuză reprezentanții Mișcării Populare. Ar fi foarte simplu să dăm în Ponta, nici nu mai are sens, dă singur în el însuși de dimineața până seara, când el ia o pauză, la ajută Crin Antonescu, când ia Crin o pauză de tratament sau de odihnă, îl ajută Ponta, deci se descurcă foarte bine să se demoleze între ei și de altfel îi demolează propria lor impostură pe care au construit această guvernare stupidă. Mișcarea Populară acuză actualii guvernanți, printre altele, că au plasat România în coada Europei, că nu avem drumuri sau autostrăzi, că au închis fabricile, că sunt prea mulți șomeri și prea mulți incompetenți în funcții administrative, puși de partide pentru că au lipit afișe.